Pe Iasmina o rog numai să stea de siguranță, nu cumva să scap sau să fac ceva pe partea alaltă. Aici avem pregătite chingile. Am două seturi de câte două. V-am arătat în clipul anterior. Am fost la cei de la Archimina sau Artul, cum îi găsiți pe net. Spre în dreapta. La recomandarea lui Costin, mulțumim frumos, Alexandru. O să venim așa cu carabină din asta. Mutăm undeva cam pe mijlocul roții să fim centrați. Dacă prinzi de motor și vrei să miști motorul, nu mișcă motorul deloc, dar remorca. Uite aici. Nu l-am pus perfect drept. Stă un pic opus față de cricul lateral. Am luat un cadru cu drona. Și cam aia e, cam mergem înapoi în oraș. Hello! Salutare, dragilor! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert și Iasmina. Și bine v-a regăsit într-un nou episod. Într-un episod în care vrem să testăm motorul, remorca cu dubița. Primul trio împreună. Azi e o zi faină de vineri, chiar foarte cald deja. Vrem să facem o tură prin județ. Facem câțiva kilometri cu motocicleta pe remorcă, după care să facem undeva o pauză, să dăm jos motocicleta, mergem un pic, ne plimbăm cu ea, să venim înapoi, o încărcăm iară, venim acasă, descărcăm, punem totul la loc. Cam ăsta e planul, să vedem real dacă avem de făcut treaba asta pe drum, într-o zi din asta faină, când pune el sus, dă-l jos, cum ne descurcăm noi doi. Corect. Așa că haideți să trecem vedem la treabă. cum ne descurcăm. Aici avem pregătite chingile. Am două seturi de câte două. V-am arătat în clipul anterior. Am fost la cei de la Archimina sau Artul, cum îi găsiți pe net. Și în Arad pe Episcopiei 58, de la ei am astea. Mai am eu ceva chingi din astea, păstrate de altă dată. Aici de la Costin Alexandru, de la Moto Trailer, mi-a trimis prinderea asta pentru roata din spate. El mi-a mai trimis și ceva prindere de ghidon pe care nu aș vrea acum neapărat să o folosesc. Și aici am cumpărat de la Maki Shop, niște carabine sau carabe, cum le zic eu, că o să vreau să asigur în urechile astea cu carabine, să nu cumva să ne iasă sau să facem ceva prostii cu astea ce au numai urechi așa. Bun, unii am înțeles că împing motocicleta direct pe rampă, eu aș vrea să o pornesc și să urc frumos în întâia. Pe Iasmina o rog numai să stea de siguranță, nu cumva să scap sau să fac ceva pe partea alaltă. Până aici totul ușor. Până mă învăț cu unghiurile, că nu văd. La un moment dat o să fac din simț, da? Până atunci, spre în dreapta. Mai un pic. Bun. Lăsăm în viteză. Oprim și acum să vedem că n-am făcut test data trecută când am fost la sudat. Dacă pot să pun eu piciorul acum aici jos. Și la fix, bă, băieți. Bun. Stă? Da. Ideea e că motocicleta în momentul de față stă. Și acum ne putem apuca de ancorat. Vedeți? Bucata asta de metal, asta am sudat-o aici ca să pot să-mi stea cricul. Mie, în mod normal, pe partea asta mi-a fost șina de urcare și am mutat-o dincoace să fie prinsă când îs pe drum, ca eu să pot să am piciorul aici. Bineînțeles, când ancorez motocicleta o să stea dreaptă. Dar doar acum, până în momentul ăsta. Putem scoate cheile, nu? Da, putem scoate cheile și acum hai să vedem cum ancorăm, că e prima oară când facem asta. Până una alta, aș vrea să bag rampa la loc. Se bagă invers cu fața încolo. Ăla e destul de grea. Uite așa. Acolo în capăt și aici la gaură.
pe fiecare capăt, unde am chestia asta de agățătoare, la recomandarea lui Costin, mulțumim frumos, Alexandru, o să venim așa cu carabină din asta. Astea le las aici, că nu știu niciodată când ai doar de agățat ceva. Cam asta o fi principiul, să vedem. Știi cum e, ca orice ce-i prima oară. Acum am uit la prinderea asta de roată. Sunt cele două capete care vin ancorate. Și atunci ai mijlocul, care are un sky și vine prins pe jantă. Hai să începem cu chestia asta. Mutăm undeva cam pe mijlocul roții să fim centrați. Băgăm printre spițe sky-ul. Întindem cât putem de bine și închidem bucla. Uite așa. Și acum ne rămân pe două părți. Uite așa. E pregătit. După cât timp ne revedem? Cred că o oră jumate? Cred că aproape 2 ore. Bun. Toată chestia a început de la prinderea asta de roată. Ea pentru ce-i gândită e bună. Doar că eu la mine la remorcă nu am cum să o prind, pentru că asta e indicat să o prinzi perfect drept cu axul. Că am stat la telefon cu Costin Alexandru, m-a mai îndrumat, m-a mai sfătuit. Uitați aici, am făcut și găuri. Am zis că pot să bag carabinele pe aici. Am dat găuri în șine. Nu încă put. Efectiv nu am cum, cel puțin în configurația mea de bază, dacă mai îmi cumpăr poate alte, nu știu, king și chestii, ori mi-au mai recomandat ceva king în formă din aia de 8, ce poți să treci după orice kinga și după aia legi cu carabină și vii mai departe. Ideea de bază, e prins în 4 puncte, în 2 mai serios, în 2 mai slab. Să începem aici. Am prins de basculă, direct de basculă, asta e întins mai tare, într-o ureche din asta. Sus, mai slăbuț, nu întins extraordinar de tare, un pic am comprimat, numai cât să stea oricum și pe drum, dacă mergi 2 persoane și bagaje se comprimă un pic, el nu-i până în capăt. Îi un pic, deci dacă vii pe el acum și uite, vrei să-i mai faci, vezi? Uite, se decomprimă un pic. Deci telescopul încă lucrează, încă nu-i ca și cum ar fi cu 2 persoane pe el și bagaje. Apoi, în față, trecut pe aici pe la ax, am avut grijă să nu prins ceva ce-i problemă, iar strâns mai tare de o ureche din asta, de crash bar, nu foarte tare, cât să fie prins. Hai, poate mai dau, uite așa, atât, un click. Și gata. Astea înfiletate înapoi, verificat încă o dată, că am prins și cu carabină de 8 și cu urechea lui, deci e prins în 2 puncte, la fel și din coace. Ăsta prins mai tare, ăsta mai moale. Și acum, testul. Dacă prinzi de motor și vrei să miști motorul, nu mișcă motorul deloc, dar remorca. Uite aici. Bun, nu mai pleacă niciunde. Hai să vedem de ce mai avem noi timp, că e ora 2 trecut, eu la 6 mă duc la filmat. Vedem ce reușim să facem. Deci până la urmă am folosit 2 kingi de ale mele, ce le-am avut, 2 kingi de la Archimina. O să vă arăt ce fain e sistemul cu clicket, când o să desfacem motocicleta. 95 de lei, setul de 2, 190 de lei, 4 bucăți. Dacă vreți să cumpărați orice de lei din magazin, fizic sau de pe site-ul lor de pe Artul, să nu uitați să băgați VIP Luții, scris împreună, și veți avea 10% reducere. Oamenii s-au gândit la noi și la voi cu o mică atenție. Bun. Începem testele prima oară prin oraș. Ne-am uitat pe hartă, pe timp, și unde am vrut noi să mergem erau 2 ore pe direct, deci plus cu oprit să dau jos motor, n-am timp, e aproape ora 3. Eu la 6 trebuie să fiu la filmat, din păcate, trebuie să scurtăm ziua. Și am zis că dăm o tură pe aici prin oraș, pe centură. Mergem înapoi până la Genul, acolo la închirier remorci, de unde am luat remorca, să văd dacă are să-mi dea de test o altă cuplă din aia de la 13 pini la 7, că
ăsta văd că nu face contact un pin și nu am semnalizarea pe dreapta la remorcă. Și probabil că e ori din cuplă, ori de la mine din priza aia. Și vreau să aflu dacă e adaptorul sau e problemă de la mine din interior. Fraților, a venit vara. Stai de cald. Bine că bagă clima bine. Na, uite, 60 la oră, nici nu simt că o am în spate, nu bag de seamă. Stai. Nu l-am pus perfect drept. Stă un pic opus față de cricul lateral. Că mi-a fost frică când am ancorat prima oară, nu cumva să-l trag pe mine. Și atunci a rămas foarte puțin înclinat pe partea cu cricul lateral, da? Nu are absolut nimic, că e doar foarte puțin. Ora de vârf și până mă obișnuiesc cu ideea că am remorcă când plec să nu uit că-s mai lung decât de obicei. Ia că stau. Da, știți cât am făcut? 1 kilometru are. Și tot e blocat. Dar ne obișnim cu străinătatea, știi că acolo ei mai... Dar la ei nu, pe naționale nu prea prins, da? Că toată lumea pe autostrăzi. Autostrăzi, da, acolo sigur prins. Hai că e fain. Azi vineri, nu ne-am gândit și noi că și ora 3 aproape. Facem teste când putem, așa, între lucru, între filmări, între editări. Da. Noi, astăzi ce-i? 25. Păi astăzi. Noi undeva din 5-6 mai noi vrem să plecăm în Austria pentru vreo 10 zile. Uite, hai să lăsăm și pe om să intre înapoi pe bandă. Și de-aia trebuie să facem teste, că nu putem pleca la primul drum lung de vreo 2000 de kilometri fără să testăm. Exact. Aici a ratat omul ieșirea. În loc să urce pe pasaj, am luat-o pe lângă. A fost un pic în afara orașului. Am oprit mai înainte numai să facem câteva poze, să-mi schimb poza de banner de pe Facebook. Am luat și un cadru cu drona. Și cam mai e, că mergem înapoi în oraș. Că mi-a deja ora 4. Totul e pe fugă. Totul e pe fugă. Na, nu-i bai, măcar oricum suntem mai deștepți cu 5 minute. Am văzut cum îi, ce îi. Bine că am avut chinci, că vezi că avem 8 chinci cu care am legat. Acum am mai întărit un pic și la roată în față, că s-a plimbat vreo 5 cm așa față-spate. E greuț, dar ne obișnuim. Sperăm să fie tot în regulă și pe viitor. Ne presează timpul ăla cel mai grav acum, că nu avem timp să facem experimente, să umblăm, să testăm. Bine că am reușit și azi, măcar, uite, 2, 3, 4 ore. Hai că ne auzim când despachetăm de pe remorcă. Să vă arăt ce faine sunt chingile alea cu clichet. Am băgat dubița cu fața. A rămas un pic fundul afară la remorcă. Să ne mișcăm cu talent, să nu încurcăm aici, dar nu-i trafic acum mare. Aici v-am zis că am legat, că mișca așa un pic. Față-spate, un pic, câțiva centimetri. E bine. Pentru primul test e satisfăcător. Aici vă arătam la chingile astea cu clichet, că apeși aici și se trag înapoi și să fac iară micuțe. Vrei să-l deschizi, doar tragi, vrei înapoi. Se pare interesant. Acum desfacem partea dreaptă prima oară, ca să ne rămână pe picior dincolo. Chingile-s date jos. Rampa asta are e greuță. Bag la loc aici. Așa. E în viteză. Nu-mi trebuie cheie. Trebuie numai multă grijă și atenție acum. Că el fiind în viteză, să mă joc din ambreiaj. Gata, au rămas blocat în frână, în ambreiaj. Și acum aici e greu că să nimerești mijlocul. Așa. Bun. Vezi, el ar trebui să vină mai spre mine. Încetuț. Uite, din ambreiaj. Ce fac? Pac, un pic, uite. Tot e din ambreiaj, vezi-l?
gata. Și direcția parcare cu el. Gata, motorul parcat, remorca parcată, dubița parcată. Nu a ieșit chiar cum ne-am imaginat din prima, că o să facem o tură mai lungă și să mișcăm și motorul, dar e bine. Asta e, data viitoare. Ne-am învățat măcar un pic cum e cu legatul, am văzut jos la ax, în spate la basculă, sus un pic din crash bar și din spate de la suporții laterali de cutii de acolo, prins un pic și stă perfect. Eu mi-am făcut probleme afară cum o să fie, dar sincer m-am dus afară 80, cam așa, și mi s-a părut mult mai safe și mai plăcut de mers decât așa când nici colo cu remorca. E ca și la motor, când ești full echipat cu lăs, cel mai greu e încet. Când pleci din loc, când faci manevre la viteze mici. Cum te-ai pornit din loc, e perfect. Bun, no, sper că v-a plăcut și vouă acest episod, așa cum ne-a plăcut și nouă. Ce să zicem și noi. Și ne dați un like, un comment și ne vedem cât de curând. Ciao! Următorul clip, nu știm despre ce o fi, dar Stați aproape și veți vedea. veți afla Exact. împreună cu noi. Da. Salutare, vă salută Dubițarii, ceau! Ciao!